pasatul Belimea. Gata. Și alta potrivă. Arată exact ca un căcat. Deci că mușca Nicolomidă de abicea. Băieți, n-are absolut niciun gust. Nu. Și surpriza surprizelor. Salut, salut, Cap, și bine v-am găsit în un nou videoclip. Am văzut că v-a plăcut foarte mult videoclipul trecut de la KFC. Ceva suspect, i-am același tricou în toate 3 videoclipuri. Lăsăm pe lângă. Stați puțin că data trecută, când am venit pe plajă, am parcat fix în botul lui și ne-a taxat, dar nu mai avem acum chef să-mi prea... Mă mergeam ca câini 2 km pe jos. Acum coborâm scările, dar oricum chiar îmi place să cobor scările. Am văzut că v-a plăcut foarte mult videoclipul trecut cu KFC vs Mac, adică jegul total de crepe. Că mi s-a făcut rău și am vomitat. Nu le-am zis la oameni, dar am vomitat de la mâncarea de căcat. Azi o să mergem la magazinul, la supermarketul și o să vedem ce produse găsim acolo de la avem noi în România. Tot felul de chestii, adică care tot suc la el, că mi s-a făcut foame și suc la el de foame ce mi-e. Ăsta e cu vanilie și ciocolată, adică la noi nu există așa ceva. Și ăsta e intro-ul, acum mergem la plajă frumos și o să revenim când ajungem ori în Lidl, ori în orice supermarket acolo. Pop! Din păcate la Lidl n-am găsit nimic decât o daia și sufli, saltea de aia să mă duc, dar era prea mică și am stărit pe aia și am spart-o. Și unde suntem acum? Acum suntem în Bila. În Bila? Am auzit că și la noi a fost Bila, dar n-a faliment că n-au avut românii bani, dar am venit de aici. Să vă facem așa o prezentare cum arată pe aici. O prezentare, am dat o flegmă și am ajuns la cele în capăt al râului. Dăm telefonul puțin să văd dacă pot să fac o solicitare de credit la bancă. Stai. Uite, la noi nu cred că avem așa ceva. Clever Cola. Clever Cola deșteaptă. Uite, ia-ți așa, ia-ți așa. Ia-ți așa, Nu, mă. asta. Clever Energy Drink. Nu. Să nu mai ajungem înapoi asta. în acasă. Uite, noi nu avem prisun, noi avem prigat, dar ăștia și-au schimbat Și numele. Caprisun. E o combinație între brigat și Caprisun. Nu, văd că nu scrie nimic în engleză, probabil ca să nu aflăm noi cei din Uniunea Europeană ce chimicale beau ăștia. Mergem la Snacks, Brian. Aici încă un pepenar. Uite, noi n-avem Pepino. Belino. Așa. Sper că n-arată ca în poză. Nu, să vedem cum e. Uite, la noi cum se numește măgura, aici e balconii. Balconia. Fiți atenți că am găsit Nutella, mai că n-am știut să zic Nutella și să zic nu crema. Da, e ok. Trecem peste că n-avem bani să ne luăm așa ceva. Așa. Fiți atenți să vezi, am găsit cum e la noi Roger. Au și ăstea. Mai se numește Extinix Nine Snină. Și cred că e bun, nu? Dar cred că Roger... Bagă la contraistă. Bagă în traistă. Asta și am găsit mini bake rolls de la 7 Days. Interesant. Eu zic să-i cu barbecue, că cu pizza avem. Da, nu avem mini bini. Diferita de ce am mai găsit. Pinguin nu-mi permit, da? Și a făcut ăștia o rezolvare. Da? Și îmi iau așa, bilca. Îmi iau această bilă. Milk Snacks. Dacă nu mor e bine. Am ajuns aici în Bolsec. S-au pus în... Nu, e Balls Market, ceva în genul ăsta. Boldec, Bolsmac. Și fiți atenți ce am văzut bomba asta. Am văzut pe butelie prima oară. Deci are, cred că, 5 litri și e la aceeași preț, la fel ca asta de la doză, da? 1,69. Nu se înțelege ce scrie, dar Mamă, 3 litri. nici nu vreau să știu ce scrie. E o bombă și e 3 de ceva, un leva și ceva, nu? Dar nu știu, cu ce e? Cu aromă de portocală sau ce pula mea? După cum arată cam de să vin cofiu, dar vedem și la gust după aia. Nu scrie cu ce. Nu, trebuie să fie informațiile nutriționale pe aici, nu. La asta auzi că oricum cine bea și ceva nu-i pasă în sănătatea lui, cine dă 3 litri pe 3 litri. Așa, mergi cu bomba asta după noi. Ia uite mă ce e asta. Știi cu e, ciocolata One Bite and Your Gun. Bă, vorbești serios, scrie pe ambalaj cu e, One Bite and Your Gun. Pastilăm. Am luat un goofy ass Skittles. Am văzut Skittles-ul, dar de ăsta avem și noi și iau. Ce pula mea că n-am Un fel de Skittles cu M&M's. Choco Point. Not recommended to eat. E pentru oameni canini de aia, oameni care se cred câini. Ia mă și un de-ăsta. Ia și un mambas și le faci... Nu. Dacă sunt butelia. De dacă sunt butelia, bă. Gata că...
Dacă a zis butelia asta, bubuie. Ia uite, Mr. Shitman. E 2 lei. Ia uitați, bă, Mr. Căcarnu. E cam topit așa după cum. Asta nu. Păi iar pe... Bă, zici că e tum sahur, bă. Îl luăm pe tum sahur și mergem cu el. Oh, nu, aici e moarte, aici e moarte ambalată, bă. Am revenit aici cu cumpărăturile. Hai să facem un test. Am mai luat pe lângă, nu cred că am mai luat pe cameră, am mai luat un Bila Milk. Chiar o să știți prima că s-a cam topit. O Bila Milk. În loc de Kinder ferie de lapte. Nu aveam poftă. Hai să vedem cum e Bila asta. Filmează pușcătura asta de defăi. Să-i dai nota la fiecare. Ăștia care au dezvoltat produsul ăsta, ești luat de mână, ești legat de copac și ești ceva unde este ciocolata din asta. N-ai gust de ciocolată doar Bila asta. Pare foarte bine că s-a desfinsat din unia. Hai să testăm un suc, că mi-e cam sede. La final las ceva. Aveți o surpriză la final, da. O să testăm, nu vă zic cu cuvânt așa, butelie, da. Testăm Capri-Sun. Ia, arată pe cameră, pe cameră. E o combinație între Prigad și Capri-Sun. Prisan, gen. Cu ce gust are? Wow. Așa, am făcut puțină dezordine. Am nimerit plus, că am vrut ce mă decât. Cu ce? Ce bune! Cam același gust simte și mama aia când își ia pastile ca să mai trăiască cu o zi mai mult. Are gust paracetamol. Gust de medicament. Următorul lucru este clasatul belimea. Mama, ai făcut infarct. Clasatul belimea. Hai să vedem cum e. Hai să rupem în jumate să vedem cum arată înăuntru. Și unde dracu este crema? Am revenit, mi-am murit memoria. Deci fiți atenți, croasantul ăsta, belimea, vine cu un joculeț. Știți pufuleții ăia cu jucărie? Trebuia tu să mănânci toți pufuleți și găseai jucărie. Ei, aici e la fel, mănânci tot croasantul. La final îți dă reward crema. Ia uitați. Gata. Și atât a fost crema. Belimea. Hai că iau din jumătatea asta, vedeți crema? Mamă. Da. Dacă mai au puțin la cât de expirată e vișina asta, cred că mă îmbăt în pula mea. Roger! Dar măi, Roger e... Nignom. Roger! Oh, Roger! Dar n-am poftă napoletană, vezi, nu? Hai că mă risc eu. Roger! Cred că mă duc în rai, ia uite. Hai că deja am mușcat-o șobolani Professional equipment. Deja am mâncat-o șobolani înainte să îmi bag ăștia. Hai să vedem. Roger, mă, e bună? Bă, n-o să mint. Miroase chiar bine. Bă, dar n-o să mă credeți. Gustul ei, bă, mă jur pe ce vrei tu, că cea mai ieftină și cea mai necalitativă ciocolată pe care am mâncat-o în viața mea, asta e, coe. Bă, deci zici care e gust de ciocolată de aia ca clasic, fără pic de zahăr, doar cacao, deci n-are zahăr deloc. Miroase într-adevăr bine, că am de pădure și așa. Bă, dar gustul e cea mai ieftină ciocolată posibilă și aia de la Kaufland cred că e mai scumpă în comparație cu aia. Următorul lucru este căcățelul ăsta micuț. Cum era? Tum, sahur! Tum. Sahur, hai să vedem. Da, Beți, nu uitați să băgați și voi acolo un like, că ne riscăm viața pentru voi. arată exact ca un căcat. Ia rupem în jumate. Hai să gustăm la hățelul ăsta, vezi? Dacă dăm are mai vrei să... Ia zi. Nu știu după ce vei tu? Zici că am mușcat Nicolomidă, dar pe cea. Zici că am mușcat din iniț. Zici că muști din becea de ăla, dracu, de facă ea bocul. Mamă, în pula mea, că muști din ciment, coaie. Fiți atenți, băieți, hai să o dăm pe M&M's-uri, că m-am săturat de prăjituri și de d-alea.
Deci că e nurofenul. Băieți, n-are absolut de niciun gust. Mamă. Mi-a venit gust de vomă să mă apă. Mamă, nu mă jur. Mi-a venit gust de vomă în gură cu ea. Cere, iau în gură, prima Dar oară... nu albastră, dă-mi alta, asta că e la fel. Nu iau mă asta, te rog eu. Fii atent, la început o să aibă gust ok, dar înghite-mă. Mai așteaptă câteva secunde și să ai gust de vomă. Bă, chiar ți-e rău. Ia niște paracetamol. Băi, dacă vreți să vă omorâți prietenii, luați o tabletă de aia și spuneți Mă, zici că-ți vine să vomit, zici cum e când ai vomit și-ți vine pe nas cu aia. Cum vând mă ăștia așa ceva cu aia? A, bonul nu avem, nu? Să le arătăm cât e mizeria asta. Bă, cam prea multe căcaturi. Hai să luăm ceva de brand. Un 7 Days, Mamă, dă-mi deschide că vreau să iau și o gură, că nu mai pot, mi-a lăsat cremă ăla. de brûlée. Eu sunt cam neșit din ca... Gata mă, ia uite. Hai, coaie! Eu am nimerit prost cu aia. Nu mă, n-are mă cum, dă să iau și Are aia. gust de șampanie, dar mai low budget, așa. Nu, e oribil și ăsta, mă. Nu. Bă, dă-le dracu cu aia, dă-le. Mamă! Bă, dacă n-ai bani să faci ăștia cât mai multe chestii ca să te omoare și mai repede cu aia. Băi, mi-e și frică să vă mai arăt. Am luat un bounty de ăsta. Oh, nu, eu nu mă risc că mie nu-mi place cocosul oricum. Penny, primele cuvinte sunt engleză, după aia a dat-o pe invers ca să Ia. vedem. Penny, bacla, bla bla. Hai să vedem cum e. Mi-a rămas pe nas cu aia. Nu mai cu aia, nu mai pot. Sunt curios bulgarii dacă ăștia au la cocos alt gust sau... Ia, dă și mie o gură. E un fel de play-doh comestibil. Nu, gust n-are, așa că n-ai cum să zici că e rău, dar... Ok. Acum, mă cac pe mine rău de tot. Nu mai citesc, ar trebui să fie cu căpșuni, da? Deci uitați-vă în poză. Haideți să vedem. Băieți, poza este căpșuna pe afară, vezi, doamne. Arătați căpșuna. Arătați-mi căpșuna în bună. Hai, mă, de-se. E imposibil, nu e just în euro? Deci vreau să vă spun, știți pâinea aia pe care luați de la magazin, vă trimite mama voastră și mai luați un cost de la dopenie de foame, cam și ăsta e, numai că o femă lasă de căpșuni. Următorul pe aici, ăsta e tot 7 Days. Asta măcar e de filmă. Păi și la fără film, vreau să-mi mini bake roast cu barbecue. I-am zilul ăsta, hai bă, să luăm de Mă pizza. cac pe mine. Mini bake roast. Mă știu că n-ai niciun gust. Știi pe ce sunt astea? Dacă ai un câine ce găsești pedigree la magazine, poți bineînțeles să iei biscuiții ăștia canini, că umanii. Da? Și surpriza surprizelor, ce v-am pregătit la final. Hai, scoate-le surpriza. Am luat și o butelie asta aici și a fost o liră și ceva. O liră, da, băieți, pentru 3 litri. Gata, morții! Mamă, cum ai făcut? Ia! Uite-mă! Scoate-mi bună, mă! Ce mai ciudulează? Ia, scoate-mi bună! Cine te dracu? Gata, mă, hai. Mamă, ce miros de moarte are. Hai cu ei, mă! Da, e bă, un miră. Băi, cum am făcut de aici.